Salutare, bine ați venit la primul episod din Let's Fortnite 2. Era zic al Fortnite 2. Pare că-și charger. Spera să mă descurc. Să sperăm de fapt. Că nu vreau cu charger. Vreau să merg cea mai mici. What? Ați văzut? Și voi, am intrat în el. După pang, dintr-un perete. Las cu tot sus și când vin toți, îi iau pe toți. Știu că. Haide, duceți-vă. Da, bine că ratez în continuare. Asta îmi place, că ratez în continuare. Perfect că ea fac kill-uri. Haia! Pac! Oh yeah! Boo yeah! Incapacitated. E perfect. Fac de kill-uri, ăla a murit. Și ăsta va muri dacă nu apare. Dacă încerc ceva. Ups! Ah! Aia, măcar am dat kill-ul unuia. Dar ce făcăsări mari am și nu știu de ce. Deci pare că ăștia n-au echipă prea bună. Că îi bat toți. Mouse. Las că le fac eu față. De aici o să pot pe... Unu! Și o să-l duc aici, spre pierzanii. Ce fac ăia acolo? Ok. Deci ar trebui un charge sau un boomer. Trebuie repede ceva. Deci cum e tu? Repede smocăre, știu că poți, smocăre, știu. Smocăr, nu. Ură smocărul ăla. Abia acum aduc. Zâm. Doamne, capa. Na, dacă îl lasă deschis. Ne. Ferice, mă. Mahaha. Na, fiindcă ai lăsat să văd ce te-o activ. Vedeți ce trișor sunt. Dacă o trișa și ce să le și carcă, dar o să fiu ultimul de din asta. Trebuia să mai filmez cu cineva, da, ăla a intrat și nici nu a ales for dead. La plictisitor, mai e. Trebuie să aștept o urmă de timp. E bun, gata. Hai să testez ceva. E bun, deci ăla și-a scos săvăcetul. Jockey. Tasă bună. De cât? Deci cu mine. Dar proști mai sunt și ăia, vedeți? Ah! Roșie. Ok, rog. Nu prea știu numele. Ia câte făcusăuri am? 300, 400. Da.
Spită, nu-mi place rasa asta. Nu prea mă ajută. Și de ce nu mă respawnez? Gata. Viața. Sparge-te! Acum te spargi. Da, cât trebuie să dau. Yes! Am scripat acolo. Hai că i-am dat ceva damage. Moio, cum l-ar fi chemând. Și burtă, șmecher am. Nu-și da heal pe... Nu-și da heal-ul. Are... Nu prea i-am spus mult, deci... N-are ce să-și dea heal-ul. Charger, am văzut un charger. Ăștia schiori. Poate. Ați văzut? Un boomer. Nu știu cum măre să laune. Bă, cum? Ah! De ce iese din defund? Ah. Pentru că m-a să mor, na. Vine armata mea credincioasă de zombie. Headshot. Dați și acolo un smoker. Hai mă, dar ăsta e prost. Fac player 3 prost. Nobule. Tu nu dai mie, mă. Știu că am o tombă. Într-o națiune. Viața. Nani, îți mușc fundul. Da bine, Vix, după ce omoară, îl prinde. Deci Peterul ăla nu prea specific. Uitați-l cum stă acolo. Ești șmecher. Charger! Asta mea favorită. Dar bine că nu mă pot spawna în dulap. Da, mă spawnez pe mine afară de la. Like a Batman. Uitați-mă. Un Batman în devenire. Pare că am căzut jos și ăia nu m-au văzut. Că schioi. Lasă că le fac pe față ăștia. Eu vin, bag viteză și iau pe toți. O să încerc de fapt să iau pe toți. What? Ce n-a mers bine? Ce lăguiți să ăștia, că intru în ăla, dată mă împinge pe lângă el. Fac, marș. Help! Best! Help! Noobs, help! Thanks! Ia, sunt pregătit pentru orice. Vine aia să bag viteză și acolo se duc. Mă apar aici. Bam! Am băgat viteză. Nimeni nu se mă poate opri. Bine, să mă poate, mă rog. Sunt pregătit. Dacă nu se întâmplă ceva, da? De acolo poate trage cu sniperul mini. De acolo. Asta m-am gândit eu, că vine trenul. Ce mă fac? Vine trenul, ciu. Te rog. Ah! E bun. Uite, hai că vine. Îmi aștept să-l iau, să-l duc. What? No!
Nu!